La mulți ani frumoaselor! Sper că ați avut un 8 martie excelent, așa cum bine meritați. Urmă hărel de șampanie înainte de a trece la subiect pentru a ne dezmierda, deoarece subiectul de astăzi e fierbinte. Vreți să vă spun un secret al meu? Dacă primeam asemenea comentarii și păreri acum 20 de ani, situația ar fi fost tragică. Dar pentru că am reușit să trec cu brio peste acest obstacol al vieții mele, vreau să împărtășesc experiența mea cu voi. Motivul pentru care am fost inspirată să fac acest clip este faptul că în mediul online, acum 2 săptămâni, am postat un clip și, după cum bine ați văzut, m-am îngrășat 3 kg. Da, am reușit să mă îngraș 3 kg. Mulți dintre voi nu știți că eu mi-am dorit asta de vreo 10 ani de zile. Pentru că cei care mă cunosc doar din online n-au de unde să știe că în adolescență am fost diagnosticată cu anorexia. Și că din adolescență și până acum 2-3 luni m-am bătut cu acest război între mine și mâncarea. Pentru că o mare parte din viața mea nu m-am bucurat de gustul mâncării, am evitat mâncarea. Dacă nu știți ce este anorexia, este o tulburare alimentară care pleacă de aici, de la căpuți, și te schimbă ca persoană. Pur și simplu te uiți în oglindă și acum eu vorbesc, vă explic pe românește, cu cuvintele mele. Pur și simplu te uiți în oglindă și te vezi în continuu grasă, indiferent, poți să fii și atât cum am fost eu, tot grasă te vezi, în continuu vrei să slăbești, îți numeri caloriile, eviți orice fel de mâncare, grăsime, orice. Și încerci să trăiești cu cât mai puțină mâncare posibil, pentru că mereu ai impresia că te îngrași dacă mănânci și că nu o să mai fii la fel de atrăgătoare, la fel de frumoasă, la fel de bine văzută în societate, precum ai fi dacă, mă rog, ai avea un corp normal sau câteva kilograme în plus. Toată experiența mea s-a întâmplat în adolescență, pe vremea când internetul nu exista și când noi, generația milenială, iar dacă noi, milenialii, nu am fost educați despre acest subiect, gândiți-vă cum au fost părinții noștri. Deci nimeni nu este de judecat. Pur și simplu, societatea, vremurile erau diferite, totul era diferit, iar noi eram sub nivelul mării. Sper să vă placă povestea de astăzi și dacă vă place, nu uitați să-mi dați un thumbs up. Sunt aici ca să vă încurajez și pe voi, pentru că am ajuns în momentul vieții mele în care mă simt sănătoasă și în care nu mai este frică de mâncare. Mă bucur în fiecare zi de gustul mâncării, în special că am reușit pe propriile puteri să îmi îndeplinesc acest vis și să nu mai pese dacă nu sunt slabă. Triggerul meu a fost faptul că după ce am postat acest clip în care m-am îmbrăcat cu o rochie foarte strâmtă, au apărut comentarii de genul: te-ai îngrășat, oh my god, ce te-ai îngrășat, mamă, dar te-ai îngrășat, nu glumă, trebuie să faci ceva că te-ai îngrășat. Iar pentru mine genul ăsta de comentarii au fost ca niște săgeți în inimă și pe moment nu am știut cum să reacționez. De-aia zic că dacă primeam aceste comentarii acum 20 de ani, situația ar fi fost cu totul și cu totul diferită. Dar pentru faptul că am reușit să trec cu brio peste bătălia mea cu mâncarea, acum stăm altfel de vorbă. În momentul în care nimeni nu m-a mai atenționat cât de slabă, că nu mănânc, cât de subnutrită, că nu uit la mine, că arăt ca o așchie, încet, încet am început să mă bucur de gustul mâncării. Rădăcinile s-au înfipt de când am fost în școala generală. De mică m-am confruntat cu acest bullying nenorocit și până, mă rog, până în anii mei de 20, când bullying-ul s-a rărit, eu m-am maturizat și până la urmă, în momentul de față,
chiar nu-mi pasă de ceea ce altcineva are de spus despre mine sau despre felul în care arăt. I don't give a... Generația noastră, cred că niciun copil nu a fost educat despre felul în care vei fi tratat în societate, despre momentul în care vei merge acolo, vei merge la școală și vor fi fel și fel de copii, fiecare cu educație diferită, care la rândul lor nu au fost educați despre faptul că nu e frumos să vorbești urât despre înfățișarea altuia. Dar lucrurile astea erau normale și ți se ziceau pe față. De aceea când am început școala generală, prima experiență de bullying a fost momentul în care am realizat că, virgulă, colegii mei își băteau joc de mine, de faptul că eram mică de înălțime. Și acesta a avut un impact negativ asupra vieții mele și asupra perioadei mele de copilărie, pentru că a fost foarte greu să-mi fac prieteni, eram pusă la zid din cauza faptului că eram mică de înălțime. Și da, am fost batjocorită de atunci pentru că eram mică de înălțime, ca și cum eram un... vorba maică-mi, un floc în fața dânsei. Da. Nu am înțeles, adică eram prea mică să înțeleg termenul ăsta de bullying, pentru că nimeni nu îmi spusese despre așa ceva, habar nu aveam, era prima mea oară când am pășit într-o altă lume. Mereu am avut insecuritatea asta că sunt prea mică de înălțime. După ce am terminat școala generală, am ajuns la liceu, nu știu, înălțimea nu a fost o problemă atât de mare, dar din cauza faptului că eram o copilă și habar n-aveam despre felul în care trebuie să arăt, să fie atrăgătoare și nu știu, la vârsta aia, începând de pe la 14-15 ani, toți copiii sunt super horny și, nu știu, în mintea ta parcă se dezvoltă alte simțuri și vrei să descoperi alte chestii, dacă mă înțelegeți ce vreau să zic. Încep să vezi băieții, fetele, atrăgători, atrăgătoare, e normal. Problema nu mai era înălțimea, ci era greutatea. Niciodată, adică habar nu aveam că trebuie să arăți, că trebuie să arăți într-un fel, că nu știu, că mâncarea era aceeași la toată lumea. Pe vremea aia nu era ca și acum că mănânci avocado și, nu știu, mănânci mâncăruri vegane, vegetariene, că, pana mea, că suntem mult mai educați, avem o sursă imensă de informații. Și avem acces la educație mult mai mare față de cum era atunci. Păi pe atunci ce mâncam? Toată lumea mânca la fel. Ouă, cartofi prăjiți cu ouă, cu brânză, cu ce era atunci, cu slănină, cu friptură, cu... aia era mâncarea, supă, aia era. Pâine nu mai zic. La noi, acasă, în România, totul se mănâncă cu pâine. Niciodată nu m-am gândit că... la felul în care arăt, pentru că eram o copilă. Și, nu știu, am impresia că am mai zis asta, dar, bineînțeles, părinții nu îs de învinuit, pentru că și ei, la rândul lor, ne-au dat mai departe ceea ce ei au fost învățați. Dar vreau să atrag atenția, pentru că am impresia că părinții cred că, virgulă, copiilor nu au nicio problemă, adică ce problemă să aibă un copil? Că virgulă, copilul trebuie să meargă la școală, să-și vadă de teme, are ce îmbrăca, are ce mânca, ce probleme să aibă copilul? Într-adevăr, copiii nu au problemele maturității, cum avem noi, eu știu, biluri, gaz, întreținere, rate și din astea. Dar, în momentul în care copilul iasă din casă și păsește într-o altă lume, fiind nesupravegheat de părinte, atunci se înfiripă rădăcinile. Pentru că atunci apar sentimentele astea de insecuritate, de ăla mi-a spus că am nasul cârn, ăla se uită cumva ciudat la mine, nu sunt ok, nu simt că mă integrez, oare e ceva neregulă cu mine? Copilul nu înțelege toate lucrurile astea, toate emoțiile astea și, într-adevăr, pe atunci nici eu nu știam cum să mi le exprim și chiar dacă spuneam cuiva problemele mele, nimeni nu m-ar fi înțeles, să fiți că ești căpiată, fata mea, aveți tu de teme și de copilăria ta, că ce probleme să ai. De asta zic că e foarte important să stai de vorbă cu copilul tău și să ții un ochi către comportament și către schimbări și către grupurile de alți copii în care se învârte.
pentru că de la mine totul a pornit de la școală. Cum era să-i fi zis eu la maică-mea în fiecare zi, mamă, copii, ești bajă de mine din cauza că sunt prea mică de înălțime, că pentru ea ar fi fost, da, mamă, da, ia zile tu că să mai tacă, lasă că vin eu la școală și mă iau eu de ei. Cine ți-a zis că ești prea mică de înălțime? Asta era. Pentru că nici ceilalți copii nu au fost învățați de părinților acasă că nu e ok să-ți bagi joc de cineva că arată într-un anume fel sau că, mă rog, că e mai mic, mai mare, mai gras, mai strâmb, mai nu știu cum e. Lucrurile s-au schimbat când am ajuns la liceu. Au apărut alte probleme, probleme mult mai mari și de acolo s-a înrădăcinat bătălia mea cu mâncarea și cu kilogramele astea cu care m-am confruntat toată viața. Când am fost în liceu, la un moment dat au început copiii să-și bată joc de mine din cauza faptului că eram todoloață. Aveam fălcuțe, mă rog, nu aveam corp de model Victoria's Secret, nu înțelegeam ce înseamnă să fie atrăgătoare, adică nu înțelegeam ce trebuie să vadă un băiat la mine ca să fiu atrăgătoare. I had no freaking idea. Am fost cine am fost și asta am fost. Oricum, eu de mică am făcut foarte mult sport. De mică am fost dată la karate, după aia am început să fac dansuri, am făcut dansuri foarte mult timp și aici mă refer la antrenamente din alea de 2-3 ore, aproape zilnic. Când mă uit acum în pozele din adolescență, adevărul e că aveam niște fălcuțe, dar nu era grav. Da, acum m-aș întoarce în timp să-i dau două palme la Cristina, dar atunci eram prea naivă să înțeleg lucrurile astea. Din păcate, suntem mult prea împinși să arătăm într-un anume fel, se pune mult prea multă presiune de când suntem copii. Vreau să înțelegeți că fiecare femeie este frumoasă în felul ei. Poate că nu arată, mă rog, de trasă prin inel, dar de frumoasă este frumoasă. Se dezvoltase în mine aici și alea căpuți, din cauza faptului că mi se tot spunea că-s grasă, că nu atrăgeam pe nimeni, că, nu știu, în ochii celorlalți eram o urâtă și jumătate, un loser, efectiv, eram un loser. Și am început să dezvolt ideea asta că vreau să slăbesc, că poate așa să fiu și eu băgată în seamă. M-am îmbolnăvit de oreol, să vedeți cum se face, m-am îmbolnăvit de oreol într-o iarnă, cred că aveam 16 ani, 16-17 ani, pe acolo. Și în perioada aia n-am putut să mănânc decât supă, da. Și mâncând doar supă, am început să slăbesc așa puțin câte puțin. Și mă uitam în oglindă la burta, vedeam că se tot, mă rog, se duce în jos, vedeam că se subțiază și a început să mă facă să simt că așa aș reuși să mă integrez. Și după ce s-a terminat oreolul, m-am prezentat la liceu și au început copiii să mă bage în seamă. Dar nu să mă bage în seamă, gen, mamă, ce tare ești, ce frumoasă ești, nu știu ce, nu. Am început să le atrag lor atenția cu faptul că slăbise. Și în mintea mea am zis, păi stai așa că trebuie să mai slăbesc și mai tare. Că dacă eu am parte de atenție, înseamnă că ăsta e trupul. Să vedeți ce minte bolnavă am avut eu pe atunci, cât de proastă am fost. Și săraca maică-mea, de unde să știe și ea, cum mai să fim serioși? Eu nu pot să dau vina pe nimeni, că singura vinovată am fost eu, că asta m-a dus capul. Nu puteam eu să mă duc la maică-mea să-i zic, mamă, își bag copiii joc de mine la școală că sunt grasă. Că îmi dădea maică-mea, îmi zicea două, mi-a și două palme, zicea, de fata mea, lasă-mă în pace. Tâmpenile tale, cum să fii grasă, că nu eram grasă. Dar în mintea mea acum s-a procesat faptul că vreau să slăbesc și mai mult. Și aia a fost. Încet, încet am început să slăbesc, să nu mai mănânc, să mă uit tot timpul în oglindă, să mă cântăresc. Și cea mai mare tâmpenie pe care am făcut-o a fost să țin cură de slăbire cu... Doamne, nu faceți așa ceva acasă. Deci mi-aș dori să nu spun asta, dar am făcut-o. Mere.
că știam că merele nu îngrașă. Aflasem eu că merele nu îngrașă. Mere și varză. Da. Mere și varză. Și mere și varză am ținut-o vreo 2-3 săptămâni, plus că făceam și foarte mult sport. În afara faptului că mergeam la repetiții, nu știu unde naiba aveam mai energie, ajungeam acasă, săream coarda, făceam flotări, genoflexiuni, abdomene, eram efectiv obsedată, ajunsesem așa. Până când maica mea s-a speriat și a zis până aici, mergem la medic. Și m-a dus la medic pentru că efectiv începusem să am amețeli, începusem să leșin, doamne, cred că am leșinat de vreo 2-3 ori pe la școală, da, deci a fost groaznic. Și mergând la doctor, mi s-au făcut analizele și efectiv ăsta a fost diagnosticul, lipsă de calciu în sânge și anorexie, pentru că eram sub nivelul greutății pe care ar fi trebuit să îl am. Iar medicul i-a zis mamei mele, că pe față, mă rog, medicul era conștient de ceea ce se întâmplă, avea o educație cât de cât, știa despre lucrurile astea și a spus la maică mea că ar trebui să aibă grijă și să mă urmărească atunci când mănânc, pentru că toate lucrurile astea s-au întâmplat din cauza faptului că eu nu mănânc și că am ajuns atât de slabă. Eram, efectiv, eram obsedată, gen obsedată, obsedată. Din cauza faptului că, nu știu, în capul meu se petrecea numai faza asta, să nu mănânc, aia, nu trebuie, nu mai plăcea mâncarea, nu mai vreau să văd mâncare, nu. Și de atunci și până acum câteva luni m-am luptat cu mâncarea, ceea ce niciodată nu am vrut să... Adică nu știu, nu am vrut să fac un mare tam-tam pentru că am reușit să trec peste. Niciodată nu cred că m-am simțit înțeleasă pentru că povestea continuă și vă spun de ce m-am simțit neînțeleasă. Mă rog, maica mi-a început să fie lângă mine. Săraca a plâns, am plâns amândouă, adică nu mai înțelegeam, plus că eram și adolescentă. Eram cu Doamne Iisuse, așa cum suntem toți în perioada aia, e cea mai fragilă perioadă. Perioada aia chiar te formează pe tot restul vieții. Ceea ce tu trăiești atunci, experiențele, traumele, chiar și experiența cu primul băiat cu care faci dragoste, mă rog, dacă faci dragoste, sau mă rog, prima ta experiență de acest gen. Este ceva ce te va urmări toată viața. Chiar și la 30-40 de ani, tot acolo te vei gândi. Pentru că aia a fost prima oară, de acolo pleacă rădăcinile. De aia zic că e foarte important, că mulți zic că ce e atât de important, că tot de ce ai trăit tu când ai fost copil, adolescent, îți amintești. De acolo pleacă totul, toată viața ta depinde de ceea ce ai trăit în copilărie slash adolescență. Am auzit chiar și o discuție pe internet de faptul că în momentul în care îți pierzi virginitatea, nu contează mai târziu în viață. Și asta a venit din gura unui bărbat. Și m-a supărat enorm de mult când am auzit asta și când am auzit cât de nepăsători pot fi bărbații, pentru că, virgulă, ca femeie, și nu sunt singura, chiar nu sunt singura. Deci, cu fiecare prietenă, fată cu care am vorbit, momentul pe care îl vei ține minte și care te va forma ca femeie, este momentul în care îți pierzi virginitatea și ceea ce se întâmplă în acele momente. Pentru că de acolo pleacă. Să zicem că ai avut o experiență nasoală. Toată viața ta, ok, poate că pe... În timpul vieții este adevărat, vei avea parte de experiențe mai faine, începi să înțelegi care e treaba cu mișcările, cum se face, cum nu știu ce, dar insecuritățile și frica de a face din nou, frica de a nu trăi aceeași experiență nasoală pe care ai trăit-o în acel moment, pentru că este prima oară când o faci, nu știi ce, nu știi cum se face, nu știi ce simți, te va urmări toată viața.
și mereu te vei gândi la momentul la care ai făcut-o pentru prima oară. După ce a fost treaba asta cu liceul, am reușit, deci în curs de un an, am ajuns pe la 19 ani, așa, aveam o greutate cât de cât ok. Eram slabă, dar nu eram atât de slabă încât să pic jos din picioare. În perioada asta mi-am făcut un iubit. A fost cea mai urâtă, una dintre cele mai urâte relații pe care le-am avut vreodată. Și nu vreau să intru în detalii, poate că pe viitor o să intru în detalii, dar am avut parte de cele mai groaznice și cea mai urâtă suferință ever. Mi-a marcat viața. Mi-a marcat viața. Pentru că mereu o să mă gândesc la ceea ce s-a întâmplat și acum eu trăiesc cu frici. Iubitul ăsta al meu a fost un mare, mare player. Și eram prostă. Dar m-am îndrăgostit foarte tare de acest tip și nu mai vedeam nimic altceva în jurul meu. Nu mai conta nimic, deci atât de îndrăgostită eram încât puteau efectiv să facă ce vrea cu mine, că tot la el m-aș fi întors. Și acest tip m-a înșelat de foarte multe ori și de fiecare dată când vedea câte o fată frumoasă, își bătea joc de mine pe față. Efectiv zicea, uite-te tu, vezi cum arăți, că ești slabă, că nu știu ce, că nu știu cum. Deci era un steag roșu umblător, iar eu nu vedeam pe atunci, erau alte vremuri. M-a făcut să sufăr atât de mult până în momentul în care iarăși am căzut în faza asta de anorexie, nu mai mâncam de suferință, deci confidența mea era zero. Nu, eu nu mai existam, ajunsesem din nou la aceleași kilograme la care fusesem când am suferit de... Mă rog, când am suferit. Când am fost diagnosticată cu această tulburare alimentară. Nu știu, mă simțeam că nu sunt destul de bună, destul de frumoasă, nu mai știam ce să-i fac la corpul meu, destul de slabă, nu știu ce puteam să-i facă. Deși îmi spunea că sunt atât de slabă și urâtă, totuși mă uitam în oglindă și efectiv nu puteam să mănânc. Cea mai oribilă perioadă din viața mea. Și cred că asta m-a salvat. Din cauza faptului că făceam dansuri, a venit un tip. Avea nevoie de dansatori pentru a-i duce în Turcia ca să lucreze pe post de animatori. Animator însemnând lucrai la un hotel de 4 sau de 5 stele și, mă rog, lucrai cu o altă trupă de dansatori și seara se țineau diferite show-uri, învățeam o grămadă de coreografii noi, făceam show-uri din astea gen Grease, Thriller, a fost foarte, foarte fain. Perioada aia din Turcia a fost chiar super ok, cred că m-a salvat și aveam nevoie de dansatori. Și, ce să vedeți, m-am dus în Turcia și am rămas acolo. Mă rog, e o poveste complicată, că, de fapt, cel care ne-a spus că vom merge în Turcia, ne-a spus că vom sta la un hotel de 4 stele, că nu știu ce, e bine, când am ajuns acolo, povestea a fost alta. Nu am stat la hotel de 4 stele, doar am lucrat la hotel de 4 stele și aveam voie să mănânc la hotel de 4 stele, dar am stat în altă parte, gen într-un flat, într-o cabină, pe plajă, da. Dar nu mai aveam să mă întorc acasă și plus că taică-miu mă amenințase că dacă mă întorc acasă o să-mi rupă picioarele. Va trebui să vină poliția după el, că nu știe ce o să-mi facă. Așa că mi-a fost și frică și am luat riscul ăsta de a rămâne în Turcia. Și m-a salvat pentru că eram oarecum, nu că forțată, dar eram cumva nu obligată, dar trebuia să stau la masă, să mănânc cu vizitatorii hotelului, cu turiștii, trebuia să mănânc 3 mese pe zi, îmi trebuia foarte multă energie pentru că era foarte activ jobul ăsta, făceam foarte mult sport, deci am făcut o grămadă de fitness, plus că făceam repetiții în continuu, show-uri în continuu, deci a fost o perioadă
foarte activă, cred că cea mai activă din viața mea. În toate aceste 4-5 luni cât am stat acolo, am reușit să ajung la greutatea inițială pe care o avusesem de fată sănătoasă, de corp sănătos, și începusem să mă bucur de mâncare. Și din cauza faptului că nu mai era nimeni în jurul meu să-mi spună cât de slabă, cât de urâtă, cât de nu știu ce îs, a început să-mi placă să mănânc. Și mâncam fără să mă mai gândesc la faptul că oare sunt neatrăgătoare dacă mănânc sau trebuie să arăt într-un fel sau nu știu, a fost un moment de dezvoltare personală foarte mișto, pentru că am cunoscut altă lume cu alt fel de gândire, nu știu, a fost chiar foarte mișto. E bine, în momentul în care m-am întors acasă, lucrurile s-au schimbat, mă rog, a fost faza asta de depresie, când tatăl meu a murit, după ce am cunoscut pe altcineva cu care am fost într-o relație de lungă durată, la scurt timp, după ce am venit din Turcia, am fost cu o altă persoană, cu într-o relație din nou de lungă durată, și aici lucrurile iară s-au schimbat. Mă rog, la început totul a fost rost, totul a fost ok, dar din cauza stresului am trecut și prin perioada în care tatăl meu și-a pus capăt zilelor, am început din nou să slăbesc, am început din nou să intru în acea fază de nu mai știi cine ești, de nepăsare, și acum chiar nu știu dacă, nu știu cum să o numesc, nu mai putem să mănânc oricum. Și din nou, adică da, lucrurile începuseră să se strice între mine și persoana respectivă cu care am fost după câțiva ani. Am început să cunosc persoane noi cu care credeam că am legat o prietenie, dar din păcate iarăși am ajuns în faza în care, mă rog, ca tot românul care nu știe să se comporte, ca majoritatea românilor din generația mea, care nu știu să se comporte cu ceilalți oameni, nu știu că nu este frumos să strigi după cineva că e gras sau că e slab sau că are nasul cârn sau să râzi de cineva că arată într-un fel. Ei bine, am dat de acești oameni și iarăși au început momentele astea de insecuritate, iarăși mi se atrăgea atenția că sunt slabă, că nu mă uit la mine, că nu mănânc, ar trebui să mănânc, că sunt slabă, că mă urțesc, și iarăși a început să mă afecteze toate lucrurile astea și să nu mai mănânc. Să trec printr-o bătălie din asta cu mâncarea, pentru că cel mai nepotrivit sfat pe care îl poți da unei persoane ce suferă de o tulburare alimentară, mă rog, în cazul meu anorexia, este să-i spui, nu vezi că e slabă, trebuie să mănânci. Asta cred că este cel mai groaznic lucru pe care îl poți spune unei persoane care suferă de anorexie. Uite-te la tine cât ești de slabă, trebuie să mănânci, mănâncă-i, ca și cum îi împinge forțe să mănânce. E gata, s-a dus tot. Nu, deci nu. Nici eu nu am înțeles lucrurile astea la rândul meu, pentru că nu a avut cine să mă învețe. Lucrurile astea le-am învățat în momentul în care am pășit în spitalul la care am lucrat până acum 2 săptămâni, 3 săptămâni aproape. După ce m-am despărțit de persoana asta cu care am fost de lungă durată, l-am cunoscut pe Nathan. Nathan niciodată nu mi-a spus că arăt într-un fel. Dacă mi-a spus-o, nu mi-a spus-o din răutate. A fost dacă l-am întrebat eu. Sunt prea slabă, sunt prea grasă. A fost chiar foarte sincer cu mine, dar niciodată nu mi-a spus, nu mi-a spus-o într-un mod răutăcios sau să mă facă să mă simt rău. Nu știu. Efectiv, m-a lăsat în plata Domnului, m-a ajutat cu sfaturi, mi-a spus, băi, dacă vrei, a spus, dacă nu, nu. Dar chiar și dacă, și chiar și în momentele în care nu am ascultat, nu mi-a atras atenția că, uite-te la tine, nu vezi cum arăți. Niciodată nu s-a legat de
felul în care am arătat tot timpul mi-a spus că, hei, ești frumoasă, grasă, slabă, cum ești, mie îmi place de tine așa cum ești. Și cred că, da, în momentul în care l-am cunoscut pe Nathan, încă eram gen mega slăbuță și plus că iarăși trecusem printr-o perioadă foarte grea după despărțire, cred că lucrurile au început să se schimbe încet, încet, înspre bine, dar foarte încet, la modul că după 10 ani de relație am reușit să mă îngraș 3 kg. Toate lucrurile astea s-au datorat din cauza faptului că încet, încet am început să scot din viața mea și persoanele care mă făceau să mă simt groaznic, să-mi amintească de faptul că sunt anorexică, de faptul că nu-mi place mâncarea. Și, nu știu, suferind de această afecțiune, îți dorești și mai mult să nu mănânci, îți dorești să fii și mai slabă, și mai nu știu cum. E greu de explicat, pentru că e greu de înțeles. Nici eu nu mă înțelegeam. După ce l-am cunoscut pe Nathan și am început să mă bucur de momentele pe care le petreceam împreună, de mirosul mâncării, încet, încet am început să nu mai număr caloriile, să nu mai fie frică de cartofii prăjiți sau de pizza sau de lucrurile astea. Am început să mă simt mai ok în corpul meu, deși au fost foarte multe episoade de depresie și anxietate, și cred că și faptul că am început să lucrez cu fete care sufereau la fel ca mine, dar care au avut curajul să vorbească despre asta, pe când eu am ținut totul înăuntru. Mi-era frică să-i spun cuiva, am avut impresia tot timpul că nu sunt înțeleasă, că nu am voie, că nu există. Cum să sufăr eu de anorexie? Cum? Doamne! La noi în România, mă rog, mai ales generația mea, milenialii, nu aveam voie să suferim de depresie. Adică ce înseamnă asta? Da, am simțit că toată viața mea am fost neînțeleasă, neascultată. Până în momentul în care am început să lucrez la spital și am lucrat cu fete care sufereau de aceeași boală ca și mine și m-am autoeducat, am început să înțeleg că nu e ok să râzi de cineva că are, eu știu, kilograme în plus sau în minus sau că arată într-un anume fel. Pentru că și eu, la rândul meu, eram la fel de judgmental precum erau ceilalți din jurul meu. Pentru că nimeni nu m-a învățat diferit. Și într-un final, pentru că m-am simțit iubită și pentru că nu am mai fost înconjurată de asemenea mediu toxic, asemenea mediu judgmental, am reușit să mă împac cu mine și să uit încet, încet de momentele în care uitam în oglindă în continuu să văd câte kilograme am pus. Și în momentul în care am postat acel clip și au apărut comentarii cu gen ce te-ai îngrășat, ce nu știu ce, toate amintirile din adolescență au trecut vijelie așa prin capul meu și toate clipele alea pe care le-am trăit au fost readuse la viață. Dar, de data asta, n-am simțit că vreau să fiu acea Cristina. Nu m-am simțit atacată, doar mi-au adus aminte. Am simțit așa un val de tristețe. Tocmai din cauza faptului că acum am înțeles. Cred că a fost frustrarea faptului că cei din afară nu înțeleg, nu știu cum să se comporte. Încă suntem la nivelul la care dacă vedem o persoană pe stradă că are burtică sau că nu are corp de fotomodel, râdem și ne batem joc și e total greșit. Eu zic că toată chestia asta face parte din cultura României, pentru că la noi în țară corpul și faptul că trebuie să fii slăbuț, trebuie să arăți gen ață, e un must, e un standard al frumuseții, pentru că dacă te uiți
femeile din România toate trebuie să arate așa, deci la noi nu există, imediat, deci ne uităm în oglindă, cum am pus un pic de șunculiță, cum nu știu ce, ne panicăm, că nu mai suntem, nu mai îndeplinim standardul frumuseții României. E groaznic. Cred că am învins bătălia mea cu mâncarea și am ajuns să mă împrietenesc cu mâncarea la modul pozitiv, ceea ce mă bucură enorm. Și mă bucură că, nu știu, am puterea, fără niciun fel de, cum să zic eu, resentiment sau frică sau dorință de a fi ce am fost înainte, să împart această poveste cu voi. Și, nu știu, sper să mă fi făcut înțeleasă. Am vorbit cu cuvintele mele, poate că am fost haotică în tot ceea ce am spus. Dar vreau să știți că nu sunteți singure și vreau să știți că este o bătălie lungă și grea, de aceea mi-aș dori să nu intrați în această obsesie care ne este implementată în minte de când suntem copile, că trebuie să arătăm bine, că la domnul X sau la domnul Y trebuie să arătăm bine pentru ceilalți din jurul nostru. Nu, trebuie să te împaci cu tine, să zici, să te uiți la tine și zici, bă, mie îmi place cum arăt, chiar dacă nu arăt perfect. Da, mie îmi place cum arăt așa, de ce trebuie să arăt bine, pentru ce, pentru cine, ca să ies pe stradă și să îi mulțumesc pe alții, să sufăr eu, ca să fiu validată de alții, de ce am nevoie de validarea celor din jur. Și despre asta o să vorbesc într-un alt episod, pentru că și faptul că noi, ca femei, căutăm și ca bărbați, căutăm validarea celor din jur atât de intens, pleacă din copilărie. Dragii mei, sper că v-a plăcut acest episod, sper că v-a inspirat povestea mea, nu știu. Am vorbit cu foarte mare drag și am fost foarte sinceră cu voi. Încerc să vin cu content cât mai diversificat, pentru că în afara faptului că îmi place moda și machiajul, să știți că îmi place să vă dau sfaturi și să fiu ca și surioara voastră mai mare de pe YouTube. Și dacă simțiți că, nu știu, nu aveți cu cine să vorbiți sau că aveți nevoie de ajutor, mai ales în legătură cu aceste subiecte, știu cât pot fi de triggering, știu că e foarte greu să-ți găsești liniștea și e foarte greu să te faci auzită în societate, în ziua de astăzi. Să știți că sunt aici să vă ascult. Asta este singura mea intenție. Să vă ajut să fiu ca și surioarea voastră mai mare și să creez o comunitate cât mai mișto aici pe canalul meu de YouTube, atât de adolescente cât și de femei, femei. Așa că da, vă pup, vă iubesc, iar noi ne vedem data viitoare. Nu uitați, vă rog din suflet, să mă urmăriți și pe Instagram, linkul este în barea de descriere. Vă pup, vă iubesc și aveți o seară, zi, nu știu, cât mai minunată. Pa!